În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul. Stând singur câteodată, în gânduri adâncit, îmi vine așa în suflet un zvon nelămurit, ce inima mea umple fiorul lui subtil, cu aducerile aminte din vremea de copil, aducerile aminte de atâtea câte am tras, în mijlocul durerii răbdate fără glas, aducerile aminte ce inima mea strâng, și-mi vine parcă atunci în hohote să plâng, că scris mi-a fost pe lume viața să-mi petrec, ca pomul lângă cale, lovit de toți cât trec, și în schimbul roadei mele cu rane să mă aleg, și în loc de mulțumire bat jocuri să culeg. Cu plânsul închis în mine a trebuit să tac, și în lungă am suferință cu toate să mă împac, că n-am cui spune odată cât plâng și cât suspin, și n-am pe nimeni alături cu care să mă alin. Când am venit pe lume, nici zi n-a fost în ea, cu ochii prima oară senin să pot vedea. Era o noapte adâncă, cu vânturi și cu ploi, și neagră ca durerea din sufletul înfrânt. Întunecimea nopții acelei de dureri mi-a întunecat pe semne și-al sufletului cer, de n-a putut pătrunde prin zidul ei de nor nici zarea unei stele, nici raza unor zori. La leagănul meu umil, din scândură de fag, n-a lăcrimat iubirea de dragul cel mai drag, și n-a cântat durerea, duios și îngrijorat, căci m-am culcat în ură și în ură m-am sculat. Și nu știam pe atunci, dar ceva m-a păsa, când pe furiș mânuța o lacrimă îmi ștergea, și adormeam cu fața întoarsă ostenit, cu perinița udă de plânsul tăinuit. Eram de-abia de-o palmă și tata, când ara la boi să merg înainte, pe brazdă mă punea. Și mare-i ziua vara, iar eu, așa de mic, cădeam sfârșit pe brazdă și nu spuneam nimic. Apoi, în dricul verii, cu secetă și arsuri, când miriștea e bulgări și aspre țișituri, cu vacile la iarbă mergeam cu alții mulți, și dintre toți copiii doar eu eram desculț. Picioarele împunse, așa mă mai durea, era o roană toate, dar nimeni nu știa. În zilele de toamnă, cu vânturi și cu ploi, eu stam pe câmp afară, cu câinele la oi. Era pustiu pe câmpuri și atât de frig mi-era, că-n spate rupt sumanul de-abia se mai ținea. La câine era foame și mie tot ca lui. Plângeam în frig și în ploaie și n-aveam cui să-i spui. Spre seară, când acasă, tot singur mă întorceam, acolo întotdeauna răceala întâmpinam. Eu nu ziceam nimica, nici n-aveam cui să zic, și nu-i păsa la nimeni că nu cineam nimic. Dar noaptea-n așternutu-mi, când nimeni nu vedea, dam liber frâu durerii ce sufletul mi-ardea. Atunci gemeam în lacrimi și în plâns de chin nebun, dar nu spuneam la nimeni, căci n-aveam cui să-i spui. Așa mi-a fost viața, așa mi-am petrecut, o vreme al cărei farmec eu nu l-am cunoscut. Gonit de pretutindeni, așa precum am fost, simțeam așa nevoia de un loc de adăpost, și-a trebuit să caut ce-n lume n-am avut, un sprijin să-mi plec capul și sufletul durut, pe cineva la care durerea să-mi o spui, un loc de alinare să-mi aflu în poala lui. Și în stropii grei de lacrimi, atât cât ți-am vărsat, pe cel mai dulce prieten, pe Domnul l-am aflat. Iisus Hristos cel dulce mi-a devenit stăpân, și mamă, și iubire, și rează-mi scumpui sân. De atunci la El plec capul
în lacrimi când mă nec, că n-am pe lumea altul la care să mi-l plec. Durerea mea de stăinui, de atunci numai lui, căci n-aș mai vrea pe lume la altul să mi-o spui. La el caut mângâiere când plâng și când suspin, căci n-aș mai vrea pe lume la altul să alin. Și atâta alinare, atâtea mângâieri, întoarnă el pe rana nespuselor dureri, că, plin de fericire și în ceasul greu răbdat, eu binecuvânt chinul prin care l-am aflat și mulțumesc de greul prin care a trebuit să trec, să aflu pace la sânul lui iubit. De aceea, când stau singur, în gânduri adâncit, și-mi vine așa în suflet un zvon nelămurit, ce inima mea umple fiorul lui subtil cu aducerile aminte din vremea de copil. Eu astăzi văd în raze și nimb înconjurat nu ceea ce am pierdut eu, ci ceea ce am aflat. Și în loc să plâng acum, îmi vine atât să cânt, că în slabul văl al slovei nu pot să-l înveșmânt. Și în sfânta bucurie îmi vine să-i sărut picioarele acelui de care am fost bătut, să-mi strâng la sân umbrușii prin care am sângerat, să binecuvânt foamea și chinul îndurat și în multa suferință ce în inima am dus, când fundul amărăciunii aflat am pe Iisus. Slăvit să fii tu, dulce și scump mântuitor, pe calea ta cea sfântă voi merge până mor. De-al tău cuvânt prea dulce voi asculta cu drag. În sfânta ta lucrare în care m-ai adus, voi rămânea statornic până la al meu apus. La întâia mea credință eu am să-mi țin în veac, de întâia mea iubire eu n-am să mă desfac. Pe calea arătată de mari înaintași, eu am să-mi duc spre tine întregi vieții pași, ca, la sfârșitul luptei, învingător fiind, să-mi pot afla cununa cerească strălucind. Amin, slăvit să fie Domnul!